Salutare YouTube, sunt Sergiu și prima My Inventory. După ce am mai cumpărat câteva chestii, am jucat care sunt prieteni cu mine și am câștigat din prima oară am luat gold și am luat, adică din prima oară am luat cufări de aur și am primit ăsta. M-am jucat numai cred că 20 de jocuri cu ei, că au avut mult timp și ei au bulete, au level mari și după cum vedeți, am toate unlimited. Asta pentru 30 de zile. Bam. Și da, mai vă spun încă o dată, dacă vreți să faceți meci cu mine, sunt disponibil. Și da, dacă vreți, dar nu mă decuviți. Cam atât a fost și de data asta. Ne vedem data viitoare.